așa, deci scriu ce materiale trebuie să iei. Deci avem nevoie de gresie. Deci să iei de aia de 4 mm, nu iei de aia de 3, că n-am ce face cu ea, eu nu pun. Eu nu pun așa ceva, am pus gresie pe Spania, pe Anglia, pe... Așa. Mi-aduci un creion, creionul tâmplarului, că ăsta n-am ce face, nu-i bun. Mi-aduci mortar, rigips și mai aduci un box de berii de-asta. Fără asta nu pot să-ți fac nimic. Asta e motorina mea. Și veniți aici, eu mă pot să dau gresia jos aici în bucătărie, veniți cu materiale până veniți totul da jos. 3 hours later. Bă, ce faci aici? Hai, domnule, că am dat gresia, nu vezi. Mai e aici, dar am niște chei, trebuie să vină un om să-mi aducă niște chei și asta joace, am odihnit nițel. Dar acum asta, nu vă faceți griji, nu vă faceți griji acum. Ați venit cu baxul de bere, foarte important. Tot. Gata, Tot ce hai trebuie. să ne apucăm de treabă.